Așa m-am dus. Mută jocul! Mută! Robert, urcă! Da, vezi că vine! Intră, stai, sigur! Repede, nimic! Recuperăm! Demarcați-vă! Da, Drago, vezi că vine! Demarcați-vă mai repede, că nu are cum fi! Hai, atent, Matei, haide! Mută! Presiune puțin, Matei! Cine pleacă? Cine pleacă? Foarte bine! Fără frică, pune-vă piciorul, nu te mai întoarce, Răzvi! Hai, băi, treci! Durac acolo, ai zis! Pleacă, Matei, pleacă! Presiune, Matei, nu se întoarce! Da. Hai, Chira! Strânge, zași! Hai, mă, hai! Oh! Hai, cu față! Cu față! Cine pleacă? Frontaj! E descoperită, da! Pleacă frontaj! Căline, ajută! Frontaj, Leto! Care? Robert, cine? Demarcați-vă, repede! Ne facem! Robert, linie! Spația e, Luis! La gol! Pleacă-mă! Strânge! Deci la 8 ai! Bravo! Da, urcă, vezi că vine! Alo! Este! Ajută! Yes! Ieșiți! Yes! E Dragoș! Stimă, mută! Alo, preluare, mută-mă repede, odată! Hai, Iura! Trezește-te, Iura! Hai, Lazar! Presiune puțin, Lazar! Bă, cu fața! Ce face? Calmă cu tine! Lui să te du mingea lui! Hai! Carne, ce faci? Intrăm în poziția mingii de faci! Vezi că vine adversar! Iura! Bine liber! Cerem! Pleacă, Stefi! Hai, Stefi, hai, Stefi, hai! Ce face? Du la grămadă! Ce fac? Hai, Chira! Urcă! Para faul! Haide, Sac, ajută! Unde vrei? Acolo e ăsta. Sac! Cere Răzvi, cere Dragoș! Vrășă! Stefi, larg acum! Larg! Urcă! Ei, ai spațiu! Urcă, Horaci, urcă! Pleacă Stefi pe culoar! Pleacă David după el! Haide, lui! Băi, Lazar! Portare! Lazar! Strângește-te odată! Urcă! Mă poate găsi să dai! Luis! Pleacă, Matei! Matei! Nu stai în gaură, să te dea în gaură! Nu stai în spatele lui! Hai, strânge mai repede aici! Hai mai repede! Hai, Daniele! Facă mâna, te las!
bagă mă piciorul cu minge cal! Organizare, bridare, ține mingea! Că tu mai Cristi, Maria! Ține mingea, Luis! Luis! Unde-i mingea? Urcă! Ia-o mânalt, Aceto, ia-o mânalt! Pune pieptul pe el! Degeaba i-ai dus pe tot, auzi-mă, iarăși înapoi. Mă, ce să mai numai, să mâncam eu măcar să avem o șansă atunci. Facă-i! Cine vine? Pleacă, Ștefi, că e minge descoperită, Ștefi. Mută-mă repede! Dai spațiu, urcă! Da spațiu, Horațiu, urcă, Horațiu! Calm! Bă, uite-mă! Bă, Dan! Bă, în față de 3 metri, bă, băiatule! Urcă, bă, centru, pleacă lui! Urcă! Haide, stas, mută centru! Mută Horațiu! David, în spatele tău! Da, ajută-l! Hai lui! Invers! Ia-te elan! Aruncă cu elan! Urmărește! Fața! Calm! Te uiți! Calm! Deci bă, Horațiu! Presiune, presiune! Hai, Cir! Hai, Cir! Hai, bate! Vede! Pleacă lui! Pleacă, Sac! Intră lui! Stai, să joacă bă, omul liber! Da, Ștefi! Păi eu scot am punte ce face! Leva piciorul! Picotule! Vii jos! Concentrează! Hai, Sac! Leva, Sac! Hai, Matei! Vezi că vine! Hai, Cristi, cu șuna! Hai, recuperă! Da, urcă, pleacă frontal! Uite-te la Hai, el! Daniel, atacă! Haide! Haide! Hai, Daniel! Jos, Daniel! Schimbare, schimbare! Uragan în mijloc! Rechită! Recorește acolo puțin! Pentru! Hai! Aceto, dublaj, Aceto! Hai, Vidare, hai, Vidare! Nu știu câta față mă greșești! Urcă! Vedeți, cu capul de George! Vă dă o stăm la fiecare! Ești la mijloc, acolo! Ce faci, George? Ce-are nu? Ieși! Bă! Și cap la fel! Hai, Vani, dă! Lasă-l, taci! Nu iese! Haide, haide! Aha, ajută! Urcă Cagar mai sus! Viteză! Nu ajunge la doar apărare, stai! Hai, Iura! Tipi, stai cu ăla! Eu nu îl uitam, adică zic că nu știu dacă acolo la telefon. Nu te uita. Nu știu, eu nu știu de fond, nu știu de fond, nu știu de fond, nu știu de fond, nu știu de fond,
Dar nu faci gol, și că nu Poți, băi, era multă lumea lui. Mai departe. înțelegi că nu poți dai drumul la minge. Haide, nu este. Uite, bă. Hai. Și tu uite-te la om că-ți pleacă. Bine, nu aici, să rămână la mine. Haide, nu este, nu este, nu este. Hai în el la mine, așa, da. Ajută! Te marcați-vă! Cât ai gătat? Ai gătat? Ai gătat? Ai gătat material? Am Dragostea, mă, Dragos. Lasă-l să Hai, să facă dă-i doi. face tura rugătul cu Paula să învețe. Așa. Haide. Nu dacă. Aruncă cu din bună. Aruncă! Joacă poza. Lasă-mă înainte. Uite, hai, da. Ei, vreau un timp. Aștept o moară mai tot la timp. Păi, Luca, ai dat un gol. Da. Haide, haide, dare bine. Da. Pleacă, Ștefi. Așa, bă, ușor. Hai, Dragos. Haide, hai, Dragos, și tu. Dani. Hai, Matei, hai, Matei! Ești în spațiu. Gata. Ștefi, pleacă, bă. Băi, Ștefi, pleacă, bă, în spații laterale libere. Scapă de oameni! Ce tot stai că îl faci acum? E și puternic tu! Haide! Deci, Stefi! Calm! Urcă! Deci, bă, Bidare, urcă! Deci, bă, Aline! Stefi! Pe pleacă, Stefi! Tu stai în spatele lui! Nu este! Lasă minga. Mic. Da. Vino, Dragoș, pe culoarul ăla. Pleacă Chira! Nu este! Nu este! Chira! Hai, Chira, singur! Răzvane! Hai, Accept-o! Chira! Șutează, mă, copile! Nu mă, că ești marcat, uită-te! Chira, deașe! Urcă! Urcă, mă, singur! Așa! Hai, bă, ăsta, mă. Haide, da! Hai, Chira! De ce nu finalizezi? Accept-o, ești mă, liniu, vezi ce faci. Deci, bă, Horatiu! Pleacă, Horatiu! Pleacă, mă, sus! Hai, bută-mă repede! Urcă! Car, Te mai repede și te uiți. Trebuie să este urcă! Urcă, mă, spate! Ce s-a întâmplat? S-a mașină? S-a făcut da. Dă, bă, odată drumul la mingea aia! Bine! Dați odată, dă-mă ce place! Ajută, Chira! Nimic, Matei, nimic! Regiune, sus, întoarcă!